Salutare, oameni buni, ce faceți? Astăzi jucăm Among Us cu băieții și o fată. Salutați-vă! Ciao. Hello. Anonima, Dark și Dogo. Ciao, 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 ciao. Hello. Acum așteptăm să intre niște playeri. Ia uite. Nici n-am mai terminat de vorbit. Dispus player, că o și intrat unul. Omule, ești murdar. Cine, tu? Ninja ăsta, spune primul că ninja ăsta este deja. Ăsta, ninja ăsta, uite ăsta de aici. Aha. Bă, tu voi vedeți că mă bucuiesc în el? Da. Nu vă mai vedeți. Eu astăzi după mine. Acum poți da un start. O să dai ok. Nu te-ai uitat? Serverul este făcut de Dark. Toată avem o... Mut. Așa. Media, admin, da. Și ce mai faceți voi, boșilor? Ce mai ziceți? Ce e mai nou? Ce mai este nou, băieți și fete? Pe bune, Dark! Da, de capul meu, opri singur acolo în ghesuială. Ok. Cine este? Where? O muri Bogdan. Where? Oricum pe mine nu mă audi, putem vorbi. Dar hai lăsăm-ți vorbească. Cafeteria. Doar ați văzut cine a fost, nu? Not. Ai... in cafeteria. Podcast. Da, pe bune, nici nu mă așteptam la chestia asta. Deloc nu mă așteptam. Băi... Bă, frezi, băi, ce? Bă, care face acolo? Băgați-vă pe mut. Cel care face chestii din astea. Ai. Mi-a spart timpanele și mie și la YouTube. În același timp. Cred. Ce a fost aia? I don't know. Dă skip, frate. Mie îmi zice că... sunt eu, frate, care nici măcar nu... Păi cred. Ia în cafeteria, frate, facem... Ok, din nou pe mut. Ok, din nou. Da. Aha. Așa-i, Dark. Nu erai tu. Înțeleg că el vrea să se scuze acum. Dar da. Hai să facem aici. Așa, da, power-ul. Hai să ne scanăm puțin. Trebuie să mergem și în partea cealaltă. Noi nu avem treabă. Din cauza că, cum să vă zic, că noi oricum nu putem face nimic altceva decât task-urile noastre. Și așa că e treaba. De asta navigațion, la navigare. Cine? A. Ok. Da, vedem. Dacă nu vede că acum e black. Era de recordul, mă, black. Gen, eu suspectez un pic pe Roz, pentru că și data trecută tot el l-a găsit. Ai inde...
Eu eram la admin. Pe votează. Ce-s mă retardați? Nebunesc. Era roz în spate, băgam și pula în gura lui. Bă, limbajul. Oh, scuze. Ok, m-am pe mult. Dar ce avea? Unde trebuie să mă duc să fac chestia asta? Că nu știu unde e navigarea. Am jucat jocul, dar nu știu toate chestiile. Electrical. Noi n-avem treabă. Bogdane, să-i tu pe filmare, că nu mi-am dat seama. Da. Nu, lasă că n-am cum să o tai. Nu prea am cum. Sunetul. Da, lasă așa. Și reeditezi dacă vrei. Lasă așa. N-au fost mai multe cum vine decât unul. O să treacă și ei peste cuvânt. Nu știu unde navigarea. Cred, da. Nu sigur. Dacă asta cred că pot să fac și eu, nu? Nope. Ei o fac. Anonim. Ok, acolo a murit ea. Aici navigarea, da, nu pot să o fac, asta e problema. Au câștigat. Este Ați câștigat. Am știut că e maro, am știut că e maro, că el mă omoră pe mine. Play game. Bă, nu cred, bă, dacă vrei să credeți fix când fix când m-a omorât, atunci gata. Anonima, eu albicioasă cu hârtie în cap. Hârtia igienică, el nu mai are nevoie, trebuie să ducă se duce la budă mai repede. Nu mai are treabă cu hârtia, o are pe cap. Dogo se simte țăran după cum s-a îmbrăcat, Eu mecanic, n-am treaba. Hello, buddy. Idiot. Eu mă simt deja simt că e iarnă la mine. Vede? Două luni și vine iarnă. Da. Bă, țearcă. Așa mă simt acum. În joc, bă, în realitate. Ok. În realitate, Mut. în realitate la mine cald de nu mai pot. Ia. Dacă faci ceva, jur că te prind data viitoare și te mor pe tine. Când eu, bun. Deci, nu e el, dar aici trebuie să ajungem. Cine a fost? Ce s-a întâmplat? Cică la admin. E maro. Am văzut în cameră cu mine și el era ultimul. Da? Da? Ok, maro.
Se poate vota și Mike. Nu, cred că votează asta. Dacă ar vota, ar fi super bine. În sfârșit. În sfârșit, lol. L-am dat afară pe... Was not a... More. Care pula mea. Ok, mut. Iară, Dark, iară. Totul e posibil. Nu, bă, Dark, iară. Cuvântul. Fuck. E engleză, frate, adică zic și eu. Ai zis cu P în român, ai zis. Dacă nu mă crezi, întreabă pe cine vrei tu. Ok, eu mă așteptam să fie Dark, dar văd că Dark nu-i. Unde? Dogo unde? Exact. Lângă admin era. Admin. Nu le spuneți unde sunt. Spuneți-le unde sunt toată lumea. Spuneți-le unde sunt toată lumea, că cine e mai aproape de mine, ăla e impostor. Am găsit fix lângă admin, unde te las modul chef. Aha. Scrieți... Auzi și că skip, ăsta vrea skip. Unul vrea skip. Scrieți al speak where. Scrie tu dog. Tu ai dat selifor, scrieți speak al where. Adică unde sunteți toți? Nu lasă, că n-avem nicio dovadă. Păi cine e mai aproape de mine, ăla e Bogdan. impostorul. N-am să zic Bogdan. că... Da, Bogdan știe Adică unde n-am am văzut, fost n-am eu, văzut că nimic. eram fix cu el. da. Ai văzut? Eu eram fix lângă tine. Da. Gata, mut. Vreau să mă luau de pe mut și m-am omorât, dar asta e partea a doua. Știi că trebuia să taci. Nu mă pricep deloc la asta. Task complet. Bă, dar rezolvați și voi cu lumina aia. Pe bune! Bune? Da, da, da. Mă aștept. Bă, dar eu am zis ceva cu portocaliu, da? Play Nu game. eram sigur. Eu doar l-am votat portocaliu. Nu, Da, m-a intrat toți lol. Lol. De tare a fost asta. Numai că nu intra portocaliu. Intra verde. Pararara, pararara. Anonima cu brânză în cap. Pe nu e cașcavalită. Da. Nu, băieți. Salut. Salut. Oh, a venit și Gabi, mă. Salută YouTube-ul. Salut. Nu, el. Anonima e toxică. Apa nu mai e toxică. Bă, loc, nu cheamă pe ăsta. Bă, uite un pic, mă cheamă pe ăsta, Marius. Pe cine? Haide, hai, tata, Bă. mut. Vezi că codul, dacă vrei să joci și tu vezi că e acolo pe Among Us 3, dacă vrei să joci și tu. Unde? Nu știu. N-am fost. Unde? Dogo, unde L-am era? văzut Dogo, unde? L-am văzut pe Galben. L-am văzut pe Galben că plecase de unde a murit ăla. Aha. Scrie 50% suspect. 50% sas. Yellow. Yellow. El o sas. Atât am Ce fost. arată reportul? Dogo. Eu. Ok. Deci pe cine votăm? Prieten, am văzut pe... Prieten, eu mă dusesem ca
să facă alea la navetă, unde le conduci și atunci am Dăm văzut... vot? Eu veneam, Pus să eu iasă. veneam. Ne riscăm să-i dăm vot? Nu știu. Momentan nu. Bă, eu cred că... Îi dau că... Dacă-i Da, dăm vot, stai așa. Dacă ar fi venit, dacă ar fi ieșit de acolo, n-ar fi trebuit să dea report. Exact. pe aia e faza, vezi? Ai ieșit de acolo și n-a dat report. Aia e Da. faza. Și n-ai ieșit prin, n-ai Nu, intrat prin vent, că trecut poate așa te repede, dacă avea trimite cineva caldul prin ăla, și vent. stare caldul. Da, Ăla e, mă, ăla galben, uitați-i pe ăla galben. Ăla Ăla nu e. galben. ăla-i, Papa galben. ăla-i, Ba da, ăla e. ăla-i. Uite, te-a Ăla-i. votat pe tine că te-a văzut. Da, Ăla e. bă, da. Ia cine? Yes, Ia. tati. Yes. A și Am ieșit. știut eu. Aia e. Mi-am dat Bun. seama, adică era Mut. clar că Mutul. trecut așa liniștit. Mod. Așa. Pe care mai prind, bă. S-a fost vinovat băiatul. Trecem așa neobservat. N-am făcut nimic. Cine? Eu am făcut ceva? Nu. Bă, dacă... E bine să nu-l observe. Mai pot omorâ unul. Bă, da, așa și... Ok. Unde a fost? Și ce Bă. s-a întâmplat? Dar... Bă, vreau să vă zic ceva. Gen, eu mergeam spre la unde se repară lumina. Bă, și mi s-a părut un pic suspect dark. De ce? Nu era nimeni acolo. Deci știu, Gen, erai suspect pentru că zici că ai venit din vent. Să mor eu. Așa s-a văzut. Sunt de bune. Se poate, na. Știi că eu n-am văzut pe unde ai mers atunci pe hol, știi? Ah. Nu, ați văzut pe cineva? Eu nu. Eu eram pe... Nu Dar- da skip. Am Ai văzut pe cineva? Eu eram la buton. Eu eram lângă buton. Treceam pe acolo. Pe cine ai zis? Auziți? Auziți? Eu am trecut pe lângă buton când ați dat voi. Lol. Ok. Votați glumă. Votați glumă. Nu știi că aici poate să fie ori voce, ori la nume, ori Dogo. Deci ăla a fost și mai aproape. Ok. Deci tu Skip. erai De ce ai dat skip, Dogo? 15 ori de acum. Am dat din greșeală. Hai lasă-mă. N-are nimic. Să prind data viitoare. Să încercăm să stăm uniți? Gen, pe mine cred că Gata, Bogdan a mut. văzut. Mut, Gen, da. Bogdan cred că știe Ok, că hai să stăm impostor. mut. Bă, nu m-am văzut, bă. Ce easy, ce save a fost, bă. Oricum eu apăs pe un buton, așa că când vorbesc, de asta nu ies. Mam, blană. Să vedem pe cine prindem acum, să-i dăm kill, că noi putem să dăm kill. Cred că ați veriat-o pe anonima. Acum trecem de parcă n-am văzut nimic. Și raportăm. Unde? Era acolo în camera aceea unde era lumină, nu știu exact cum să-i spun. În colț jos, dreapta. Pe hartă. Nu, cred că e Dogo, că m-a urmărit A, nebun. uite. M-a urmărit Dogo al meu. M-am urmărit? Treabă, Așa, băi. Am Stai mă, sperat. nu știu cum sunt eu. Eu votez Dogo.
oricum, Remote dog. Dogo, tu Parcă cu... mă simt suspect așa. Pare așa, Votează, parcă puțin. Parcă îmi pare așa. Ai câștigat, băieți! Yes, mă! Nu! Fuck! Am câștigat! Ați făcut cea mai mare greșeală. Am vrut să votez mai întâi pe Bogdan. Vă mi-am dat seama că l-au poște că el era mort. Deci eu nu am gândit că o să fie Bogdan. Eu am crezut că e Dark. Să mor eu. Fior. GG! Mamă, ne-a Wow, bătut, lasă-mă, bă. Bogdan. M-am făcut-o! Hai, mai intră careva? Gen... Da, da, stai again. Acum Băi, vine. vii și tu, Gabi? Bun. Vii și tu? Gabi. Hai, Gabiț. O intra boss. Odată cu noi. Ok, ok. Bă, Ia, dar intră nu acum, că... îmi place că eu cu Docu ne sortăm. Da. Lol. Bă, cum a putut eu, fraierii? Eu m-am dus frumos, am făcut o tură, m-am întors înapoi după ce am omorât-o pe anonima. Întreabă. Mare, dacă nu te umor, dacă nu mai acolo, îl voteam pe ăsta, pe Bogdan, dacă nu mă rămâneai acolo. M-a rămânit prea tare, ziceam, bă, ce cum o să mă urmărești? Ok, pe mut. Ok. Cine a intrat să salute YouTube-ul, Salut. că filmez. Și gata, mut. Unde? Ok, unde ați fost toată lumea? Electrica? Eu eram cu Dogo. Eram înspre Electrica, acolo la Medical. Eram înspre Electrica. Eu eram cu Dogo. Deci, Eram de la... dacă aș... Zi pe chat repede aici, să nu te voteze sau ceva. Med. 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 Me. Spre... Da, am o întrebare, cine-i boss? Boss e... Ah, ok. A, Păi de asta am întrebat. ok, ați văzut pe cineva lângă... N-am văzut nimic și am trecut fiind spre Electrica. Mă ce am sus. Eu v-am zis, eram cu Dogo. Gen, dacă aș fi fost eu, l-aș fi omorât. Revin imediat. Revin imediat. Bogdan era singur și putea să-l omor. Da. Imediat, mă descurcă și revin imediat. Mamă, am murit 3. Ok, Am murit Are. 3. ok. Omot. Ok, vreau să-i... Bogdan nu mai e cu noi, văd că... Nu, au murit doar doi. Ăla a ieșit. Nu, pe voice, adică nu mai vorbește la mă Nu, refeream. nu, zic de ăla care a ieșit, că ați văzut că a murit 3. Ăla a ieșit, da.
Ok. Unde? A văzut cineva? A, nu. Cineva. Au murit Bogdan, lol. Eu suspectez că Am boss. revenit. Boss Păi și eu. Sas. N-a făcut... Era acolo la... Bă, din reactor. Ok, e boss. E boss. E boss, că l-a omorât la reactor și n-a vrut să... Și aștepta la kill. E boss. Is Bă, eu boss. ăla, bă, eram Cam cu tine, or... cu Mari. Bă, E boss, mă, că n-a vrut să dea reactorul. Era acolo de nu știu cât timp și nu dea reactorul să-l facă. Ăla, mă, l-am prins. man, Deci nu pot să votez. am făcut reactorul. Bă, deci nu pot să votez. Pe cine am votat? What? Deci nu pot să votez. Da, că ai votat. Pentru că ai votat Ai deja. votat deja. A, am votat, ok. Lol. Schimb nume. Boss in the reactor. N-are cum să nu fie el. Fii Că n-am atent. prins. Fii Fii atent, atent. Nu te Uzi, cred. nu te cred. Păi Mut, și... tatăl. Bă, mă, de cine dă Mai reactorul la vorbi. timp? De cine dă reactorul la timp? Nu Că știu. de-aia după aia m-am luat. bă, eu ăsta la băi. Gata, că m-am enervat. What the... Left gang. Mut, gai, mut sau îți dai eu mut? Oh. După ce mor, n-ai voie să obești. Din prima. Cred că am terminat task-urile de... Mai am un task, dar nu știu unde trebuie să-l fac. Ok, am față. Cine ce? Era la... unde se face lumina. La lumină. Acolo. Era. La el... La el... Electrical. Al... M-a notat și pe mine că se termină meciul. Ok. Ok. Am fost blocat, m-a blocat acolo. N-am avut eu stop. Ok. Este alb. În. Albe. Bă, și-am votat alb. Bă, și-am votat alb. White is sus. Știi că noi, numai noi mai suntem, nu? Și albul. Bă, e unul dintre noi, mă. Unul dintre noi 100%. Sau doi Hai, dintre pasă. noi. Ori unul, ori doi dintre noi. Da, dar nu prea cred. Eu aș vota pe tine și pe Penguin. Penguela. Nu știu de ce. Bă, nu știu de ce. Hai, Penguela votează. Că ne trece 5 N-am luni vorbit de... cu aici Penguela. Ce? Să te fu... A, numai să zici să te fu. LOL. Hai să vedem. Am pe meciul dacă nu e. Yes! Ok, e unul dintre noi. Ba nu. Yes! Yes! Ba nu era. Ai. Bă, cine era? Play again. Nu știu, că o fi ieșit din meci. Cred că a ieșit Da, din ieșise. meci. Na, mi-a Ia. zis numele. Gata, și-o schimbat animale. Bă, puneți un cast. Ia uite-mă la mine, eu-s rege. De-aia că... mi-am schimbat numele Da, pe- și am uitat de nume. Regele Blue. E traficam asta. Bă, mi-a furat cineva culoarea galbenă. Am dat drumul la microfon că l-am oprit pentru o secundă pe OBS. Acum am dat start.
Da, cu a intrat și... Hai următorul. 10, la 10 îmi dau direct. Am în 10. A intrat și... Beko. A intrat și Beko. Da, Beko prin dar uitați-vă cine? că a intrat. Nu, e și Răzvan, e și Răzvan. Da, e și Răzvan. Dați-vă Ok. pe bot. Mut, am uitat. Da, deja avem ceva de făcut aici. Hmm. Unde? Unde? Ce arată? A, Răzvan. Andrei, Răzvan. albastrul ăla deschis, pare cam suspect. Eu sunt albastru deschis. Cam suspect Cine că lângă? mă rai. Bă, nu suspectă, ba nu. Numai după Sus de tot. Sus de tot. Hai că îmi Anyone? suspectă dacă... I don't see. Sorry. Nu, Nu eu scrie nu l-am prea văzut pe Beko. Era cu blue. Only. Bă, e Eram- clar, el e. Bă, e clar, el e. Cine? Cine? Bă, și zici ce? Să spun care e motivul. Pentru că eu când s-a făcut întuneric, am văzut, mi-a apărut acolo la report, mi-a apărut că puteam să dau report și era lângă mine. Cine era? Cine? E ca albul, când n-am apucat să văd cine e. Mi-a apărut ăla într-o dată și... E Hai, sigur? Să-l știi Da. dacă votăm sau nu. Ok. Da, Vorbește pe Da, chat asta e repede, el. vorbește pe chat. Așa. Vorbește pe chat repede. Is white. Nu, n-a reportat white. No report white body. No mai și report. player. Scrie no report body. No report body. Că dacă era trebuie să-l fac instant. Da. No report. No report body. Ok. Ăla-i dat. Ui, Ok, trebuie să mai voteze galbenul. tulum. Ai. Ia. Haide. Trebuie să fie Haide. dacă n-a raportat. Yes, mă, Ai, bravo, ai. Mari, bravo, mă. Ai. Hai mult. Mai e unul. Bă, l-a dat așa, mare mut. Hai e rău că mă omoară cam des pe mine.
Bă, întrebare, s-a uitat cineva pe camere? Am Întreb. văzut pe domnul Dogo că omul cam ieșea, nu am văzut în cameră cu mine, nu știu cum să zic. Bă, întrebare, s-a uitat cineva pe camere? Nu. Dogo. Se pare mie suspect portocaliu. Cred că a ieșit din vent. Crezi? Da. Nu știu. Nu știu. Bine, știu, dar nu vă zic. Orange van. Nu Orange Van, mă. Eu zic că e Dogo, mă, nu știu ce am crezut. Bă, nu cred că e Dogo. Dar știi ce? Pentru că am văzut că nu era în cameră cu mine și din toată l-am văzut că a ieșit dintre cameră, deși n-a intrat. Eu am stat ca majoritatea cu tine, Marius. Dogo. Nu-l votez acum pe Dogo, mai am încredere puțin de dacă mă De trădează. cine votați? Hai că îl votez pe Dogo. Aici se poate uita cineva pe camere, nu? Serios, Da, se poate. fi? Nu, camerele la noi sunt, asta cum zic, camerele sunt niște fel de, sunt alea cum zice, admin. La admin sunt camerele cum ar fi. Orange vote. Brown. Ok. O, Hai. Gabi, votează. Mustafa. O, fratele Ai, Mustafa. ai. Cine? Pe bune? Impostor. Am câștigat. Nu te cred. Nu te cred că am câștigat. Ăla-i tati. Da! Ăla-i. Ăla-i. Bun. Intrăm din nou, dar nu dăm start nimic ca să închei. Bine? Bagă-l pe privat. Și că eram fi Dogo, bă. Bă, bagă-l pe privat, te rog. Aia, mi se pare mie suspect că niciodată s-a auzit. Pune-l pe privat și după aia dă-i afară. Dă puțin pe privat, ca să închei și eu. Bun. Și dă-i afară pe ăia, ca să stăm noi într-un colț. Vă mulțumesc mult pentru atenția scordată. Nu uitați de like, share, subscribe, follow pe Instagram, follow pe Twitch. Haideți pe serverul meu de Discord. Pa, pa!